Doamnelor și domnilor, bine v-am găsit. Astăzi discutăm despre digitalizarea, viitorul afacerilor din Republica Moldova cu invitatul meu, Mihail Crocmazan. Bună ziua și bine ați revenit la AgroTV. Bună ziua, mă bucur să vă revăd din nou. Domnule Crocmazan, pentru început aș vrea să explicăm oamenilor ce presupune totuși digitalizarea în Republica Moldova a afacerilor. Digitalizarea presupune schimbarea spre bine, în general, pe glob. Deci, ca să ușureze lucrurile în orice domeniu, a apărut digitalizarea și acum ea pe limbă la toți, în toate domeniile și sunt tot mai populare și populare domeniile IT și specialiștii din IT. Deci, încet a ajuns și în Republica Moldova și eu sper ca ei să ne ajute nouă să optimizăm procesele, în general procesele. Păi asta și în principiu, asta cumva ar presupune o facilitare a procesului de muncă. Și aici vine în context întrebarea care ar fi avantajele pentru fermieri, pentru agricultori. Deci facilităm munca lor. Deci da, dacă deja să vorbim anume de digitalizarea sau de ușurința lucrărilor care a ajuns deja și în sectorul agricol, deci el este menit pentru optimizarea cheltuielilor, gestionarea întreprinderilor mai ușoară și ușurința în lucru și ridicarea calității lucrului. Deci asta ar fi destinația sau digitalizarea la propriu zis în agricultură. Ce ar trebui, dacă ne referim în speță la, tinerii antreprenori sau cei care doresc să-și lanseze o afacere în domeniul agricol, cu ce ar trebui să înceapă ei în procesul lor de startup și să introducă aceste optimizări? Bună întrebare. Eu am să încep cu aceea că cine din tineri ar vrea sau cine ar vrea să facă agricultură în Republica noastră, e bine totuși să aibă studii în domeniul agricol sau să și le facă, fiindcă fără o bază agronomică el nu poate să folosească ca la o destinație corectă orice inovație care este în agricultură. Aș dori ca instituțiile de învățământ deja să implice toate noutățile în agricultură, inovațiile deja în programul de studiu și toți tinerii care or să finiseze studiile, ei pot să înceapă cărarea în producere deja un pas cu agricultura de precizie, fiindcă astăzi agricultura de precizie dictează toate know-how-urile care sunt în domeniu. Pentru începători, totuși le-aș sugera în continuare să profite de toate trainingurile și demonstrațiile pe care le fac companiile care distribuie utilajele noi sau sistemele de ghidare noi, să lucreze asupra lor folosind netul sau folosind canalurile aceleași YouTuber care este azi popular. Apoi să urmărească programele de subvenționare care sunt în Republică, fiindcă ele sunt îndreptate spre susținerea tinerilor pentru a investi în agricultură și o parte din investiții este preconizată și pentru sistemele sau inovative sau digitalizarea. Acolo deja sunt ramuri mai diverse. Da, exact. Da. Dacă tot ați menționat despre cumva soluțiile inovative în domeniul agricol, cum am putea sau cum pot fi integrate aceste soluții inovative în sectorul agricol și care sunt perspectivele acestui domeniu în țara noastră? Soluții inovative, da, e cuvânt care presupune mai multe. Păi haideți să luăm așa pe rând, ca să exemplificăm, să fie clar la toată lumea. Deci agricultura este împărțită în diferite ramuri. Deci noi trebuie să contăm că este sectorul zootehnic, sunt producătorii de plante multianuale, sunt terenurile protejate, sunt culturile de câmp. Deci inovațiile sunt strict pentru ei în parte,
rare ori când poate să fie una și aceeași inovație la general pentru toți. Oricum, la bază stă un control a calității de producere, deci aceeași digitalizare presupune amplasarea punctelor de control a calității procesului, indiferent în care ramură a sectorului. Da? Deci, cum începând de la sectorul zootehnic, unde trebuie să fie indicatoare de calitate a forajului, indicatoare de calitate a laptelui, de exemplu, dacă asta e producere de lapte, în terenurile protejate sensori de control a temperaturii, ca să fie o alarmă, să cade, e căzută temperatura sau e prea ridicată. În plantațiile multianuale, același indicator a umidității solului, deci care nouă îmi permite să gestionăm la distanță fertirigarea. Apoi, în culturile de câmp, poziția utilajelor și calitatea de lucru a utilajelor. Deci, se poate de folosit orice tip de inovație în toate sectoarele sau ramurile respective. Dar, bun, cât de deschiși sunt fermierii noștri la asemenea, eu știu, soluții inovatoare și dacă sunt deschiși ei? Deci, fermierii încet cu încetul au început câțiva ani în urmă să investească în sistemele de autoghidare. Deci asta a fost primul pas a inovațiilor. Da? Sistemul de autoghidare a tractorului permite mai multe lucruri de făcut. Primul lucru asta e ghidarea și ghidarea automată a tractorului în câmp fără implicarea mecanizatorului. Apoi monitorul de ghidare, el trage după sine o sistemă de control a proceselor în spate care se întâmplă cu utilajele agricole, semănători, stropitori, distribuitori de îngrășăminte. Deci, încetșor, pas cu pas, noi astăzi am ajuns la un alt nivel inovativ și un procent nu chiar mare de fermieri au început să facă lucrul ăsta, dar stabil este o dinamică și o creștere de folosirea inovațiilor. Și dacă producătorii noștri și fermierii s-au obișnuit și care a fost deschiderea lor față de... și care este deschiderea lor față de soluțiile astea inovative? Tendința fermierilor totdeauna a fost de a face procesul cât mai corect. Deci o lucrare calitativă a solului, o lucrare de calitativă a semănatului, a stropitului, a distribuirea îngrășămintelor, controlul procesului de recoltare. Deci toate soluții inovative dă o ușurință asupra controlului definitiv a procesului, unde datele se transmit online și dacă sunt niște abateri de la carta tehnologică, atunci ei le văd, este alarmă și ei le văd la momentul actual, dar nu atunci când s-a terminat campania. Da. Și pot preveni anumite lucruri. Da, asta și este, deci unul din plusuri, asta e prevenirea lucrurilor, prevenirea greșelilor, ridicarea calității lucrărilor. Deci sunt foarte multe oportunități. Despre asta se poate discuta zile întregi. Da. Dar la modul practic, iată cum un agricultor poate să aibă, eu știu, la îndemână acel soft despre care vorbeam anterior, chiar înainte de emisiune, și ca să poată, eu știu, monitoriza non-stop ceea ce se întâmplă pe câmpul lui. Deci, în lume, de mulți ani au apărut monitorizarea prin satelița globului. Deci, agricultura sau însuși producerea este monitorizată. Sunt sateliții care, eu nu știu la numere, ele sunt cu miile, ele au camere foarte puternice și, indiferent de țară, ei monitorizează câmpurile. Sunt softuri care deja sunt în acces, se poate de logat destul de gratis, softul îți dă accesul la monitorizarea care este minimală, ca exemplu camerele spectromice care arată indicele NDVI sau umiditatea la nivelul solului
în real time și gratis. Asta e primul pas care poate să-l folosească orice fermier din Republica Moldova. Asta nu costă bani și chiar le-aș sugera la tinerii fermieri ca ei să se folosească de ele. În primul rând, el să vadă starea câmpului, dinamica de dezvoltare a culturii. Deci softul poate să dea cu părerea la calitatea câmpului. Deci este ar fi primul pas care pentru fermieri, pentru inovație. Dacă plecăm mai departe, sunt alte softuri deja cu abonament, deci plătite, unde ele îți dau posibilitatea de monitorizare și introducerea datelor și a tehnologiei generale în gospodărie, inclusiv monitorizarea lucrătorilor. Deci mecanizatorii urcând în tractor își scanează chipul la tracker și trackerul transmite pe server că s-a schimbat mecanizatorul și el dă date cât timp a lucrat el pe lună, pe an, ce a făcut el, care a fost productivitatea, eficiența lucrului. Deci deja este softuri mai detaliate, o descoperire foarte bună pentru agricultorii moderni, fiindcă dă accesul datelor la distanță pe tot ce se petrece în gospodărie. Inclusiv acolo poate fi introdus și numele cadastrale a terenurilor, se poate de văzut care au fost cheltuielile de motorină la prelucrare sau la alte procese tehnologice și multe altele. Legătură cu contabilitatea, controlul de intrare și ieșire a inputurilor. Deci el poate să monitorizeze gospodăria de la distanță fără ca să acceseze sau să întrebe contabilitatea ce se întâmplă acolo. Da, deci există și mai multe căi, dar iată, acces cumva gratuit, da, ca un soft gratuit, dar dacă îți dorești cumva și poate, nu știu, dacă e vorba despre performanță cu abonament plătit. Ca să fie mai clar lucru, deci o gospodărie care gestionează o suprafață mare de terenuri are nevoie de soft cu abonament, unde el ușor să-și stocheze și toată informația de pe teritoriul gestioneze toate datele. Deci un mic fermier sau începător sau gospodăriile mici și medii, lor le destul softul gratuit, care aplicația poate fi descărcată de pe Google Play, unde deja 40-50% din informație utilă pentru dânsii deja se poate de folosit de acolo. Ok, am înțeles la acest capitol. Și dacă tot suntem la soluții inovative, eu aș vrea să ne oprim foarte direct la câteva aspecte și este vorba despre tot ce înseamnă monitorizarea indicatorilor meteo. Cum lucrează acest fapt? Deci, condițiile climaterice, astea sunt factorii care influențează direct în producere, indiferent care este ramura în agricultură. Stațiile meteo sunt tot mai populare și mai populare. Eu chiar recomand la toți fermierii, începătorii, care au posibilitatea prin proiecte diferite să poată să achiziționeze stațiile meteo, este un lucru foarte bun. În primul rând, stația meteo îți dă în timp real starea temperaturii, umidității și încă 12 factori care sunt în zona unde e amplasată stația. Într-al doilea, stațiile meteo au program de prognoză și avertizare și ține de dezvoltarea dăunătorilor sau a bolilor în sector. Deci, independent unde e amplasată, fie e legată cu legumicultura, fie e legată cu plantele multianuale, câmpurile deschise, deci se poate de ales culturile, tot e un abonament care este propus de la producător și ele dau alarme sau avertizare de dezvoltarea a agenților patogeni. Și cel mai important, eu socot că ea captează pe server toată informația. De ce face statistica? Poți să intri să vezi în spate 2 ani în urmă, 3 ani în urmă, 4 ani în urmă. Și cumva ai un background să vezi. Deci este
Tu poți să faci o statistică, poți să înțelegi în ce zonă climaterică te afli, sunt abateri la temperaturi frecvente în primăvară, nu sunt abateri, deci e o ușurință, un lucru foarte mare. Stațiile meteo, azi chiar le sugerez la toți fermierii să le aibă. Și sunt binevenite să le aibă în Da, deci toate gospodărie. ele sunt dotate cu GPRS-uri care transmit datele pe softurile deja existente în gospodărie, dacă sunt în abonamente sau pe informația care vine pe portativ, telefon sau planșet. Da, pe diferite gadgeturi. Am înțeles. Dacă vorbim despre sistemele de irigare? Deci sistemele de irigare, fie în plantații multianuale, fie în culturile de câmp, ele toate sunt automatizate, ele au transferul de date digitale pe masa de lucru a fermierilor. Sunt niște inovații foarte utile, fiindcă ei ne monitorizează starea de umiditate a câmpului și aici e important. Când faci programarea de irigare, în dependență de cultură care o ai, sunt fenofazele critice când ar trebui să fie apa la cultură. Și atunci, prin intermediul sensurilor de umiditate, automatizări la valvele de fertirigare sau irigare, deci procesul merge în automat și se poate demonitorizat de la distanță. Da. Și dacă ne referim la cercetarea terenurilor, sunt diverse aplicații, eu știu, inteligente, care ne ajută să cercetăm solul, terenul? Deci și ține de analiza sau fertilitatea solului, deci sunt câteva surse din care noi putem să colectăm. Prima care era și pe Uniunea Sovietică, asta e analiza fizică a solului, se făceau sonde și se luau probe, se depistau, se făcea analiza corectă a solului unde era introdus pH solului, procentul de organic a solului, deci elementele nutritive. Da. Asta e o analiză cea mai precisă, care astăzi nu este schimbabilă, deci tot este. Deci asta e cea mai bună și mai corectă analiză. Apoi sunt camerele care ne arată zonele fertile sau mai puțin fertile din câmpuri. Deci iarăși IT-șnicii zic că așa ar spune că este un soft deștept care poate să depisteze fertilitatea, dar până la urmă ei încă nu ne-au dat răspunsul cum ele fac, dar este posibilitatea. Asta se face prin intermediul camerelor pe satelit sau camerelor care se instalează pe drone. Am înțeles. Dar oricum, răspuns clar, încă urmează să... Pentru profesioniști din domeniu, deja e destul ca informație ca să aibă o bază pentru crearea cărții tehnologice în câmpurile date. Am înțeles. Asta e important. Asta e important. Da. Și aș vrea să ne referim la fel de explicit și la efectul dronelor, pentru că tot se vorbește în ultima perioadă despre, eu știu, importanța și rolul dronelor la tot ceea ce înseamnă agricultură performantă. Dronele, eu cred că fac parte din gadgeturi tare interesante pentru băieții maturi. Așa. Deci, o jucărie foarte... O jucărie destul de interesantă și utilă. Da. Este chiar într-o măsură care amuzant și pentru tinerii specialiști care accesează inovațiile și atunci când vorbim de drone, pe dânsii parcă îi înviorează și îi atrage tema dronelor. Din fericire, la noi în Moldova sunt câteva companii care pot să facă servicii cu dronele. Deci însuși drona nu este altceva decât sursa care, ori mecanismul care transportă. Deci ea poate să transporte o mini-stropitoare ca să facă tratarea, ea poate să transporte camerele de depistare a fertilității solului, ea poate să transporte sensori care depistează nivelul de clorofil în frunză, care să arate că cultura are nevoie de hrană suplimentară sau nu. Deci dronele azi ajută în agricultură. Ultima întâlnire cu dronele care le-am avut a fost recent. S-a făcut niște teste de tratare cu erbicide cu dronelor cu scopul de a vedea calitatea stropirii. Deci erbicidele sunt produsele cel mai periculoase de folosință la noi în Moldova, fiindcă datorită
frecvența vânturilor din perioada de tratare, sunt derivări de soluții și ele pot să ajungă în grădina vecinilor și să provoace arsuri. Deci aici trebuie un pic cu atenție de folosit, anume stropitul cu erbicide, dar eu văd pozitiv folosirea fungicidelor și insecticidilor, mai ales atunci când cultura este deja de talie înaltă, de peste 2 metri, unde noi nu putem intra decât cu un costopitoare autopropulsată, dar ea are costuri foarte ridicate și ar veni în ajutor dronele. M-au asigurat că ele au o productivitate destul de ridicată. Să spunem că vine o echipă număr de 6, 7, 8 drone care poate să asigure în timp de 24 de ore până la 300-400 de hectare suprafață. Da, asta e o productivitate foarte înaltă și în perioada de focare a insectelor, când noi le avem frecvent la noi în Republica, asta ar fi o ieșire bună din situație. Dar din câte cunoașteți dumneavoastră, agricultorii noștri apelează la, eu știu, tehnologia dronelor? Deci suntem pe cale sau ei sunt pe cale de a introduce asta, fiindcă sunt primii pași a companiilor care propun serviciile cu dronelor, din câte știu, pentru unii primul an, pentru alții a doilea an. Deci cumva relativ recent. Da, deci este primii pași. Ei încearcă să plaseze pe rețele de socializare filmulețe cum se lucrează. Eu vreau să spun cu siguranță, lucrul dronelor în producere să aibă succes și are drept la viață. Tocmai asta voiam să vă întreb dacă vedeți cumva viitor... Da, văd și ține de protecție și monitorizarea câmpilor, fiindcă de fapt primele drone ele au apărut nu pentru protecția câmpilor, dar monitorizarea câmpilor. De ce? Sunt câmpuri mici și mari. Dacă să luăm un câmp de o talie sau de o suprafață de 100 și mai mult de hectare, este foarte greu fizic să o monitorizezi, să înțelegi și să petreci în trânsul. Înainte, se zicea așa, un agronom bun, el ieșea la ora 5 dimineața în câmp și pe diagonală lua câmpul și îl verifica, să-l vadă cu ochii. Atunci, astăzi ochii lui sunt dronele. Deci el stă, noi cu mulți fermieri au drone, ele erau simplele drone care sunt în toate magazinele, putem să le achiziționăm. Noi elementar folosim dronul ca ochii noștri, noi ca să nu facem sute de pași pe perimetrul terenului. Eficiența lucrului e foarte ridicată. Deci există viitor și e foarte bine că mie mi se pare că și deschiderea agricultorilor la acest capitol trebuie să fie mult mai mare. Sunt mulți conservativi, sunt sceptici, dar majoritatea sunt tineri și sunt gata pentru inovație. Ca în toate domeniile. Și domeniul agricol nu face excepție. Și aici voiam să vă întreb, toată tehnologizarea aceasta a agriculturii, în opinia dumneavoastră, pentru că sunt cumva așa, poate sunt niște stereotipuri sau niște mituri și aș vrea să vedem, le combatem sau nu. Toată tehnologizarea respectivă, într-un fel sau altul, înjumătățește sau reduce numărul de angajați într-o, gospodărie agricolă sau, din contră, el cumva responsabilizează, îi pune pe roate și cumva se adaptează realităților tehnologice și digitale? O întrebare la care răspunsul o să fie un pic așa mai desfășurat. Deci, ca și în orice domeniu, factorul uman este important. Deci, în agricultură, eu m-am expus și în altele programe că înainte erau așa numiți tractoriști, acum sunt mecanizatori, da? Deci, ce s-a întâmplat? Deci s-a urcat de pe tractorul vechi pe un tractor nou. Mai comod, da? Așa și cu specialiștii de administrare în agricultură. Deci noi trebuie să le dăm surse sau ușurința sau sculele pentru a lucra în domeniu, ca lor să le fie mai ușor și ei să dea datele mai concret. Deci eu aș spune că și ține de holdinguri sau așa numitele holdinguri care le au vecinii noștri din Ucraina și România,
cu suprafețe foarte mari, digitalizarea, inovațiile, chiar au dus la reducerea personalului, fiindcă ei, pentru a produce mai mult, le trebuie tehnică mai scumpă și mai productivă. Atunci se reduce personalul. Pentru gospodăriile mici și mijlocii, nu e legat cu reducerea personalului, e legat cu ușurința de lucru a personalului. Deci noi le dăm lor să lucreze mai ușor și să le placă lucru, fiindcă nu e cel mai important să-ți placă ce faci. Bun, și calitatea până la urmă. Dacă vine un tânăr care de pe băncile universității și tu îi dai deja gadget, tu îi dai soft, tu îi dai utilaj inovativ, el cu foarte mare plăcere să lucreze și cu un entuziasm care să-l ție mult timp. Apropo, noi cum stăm, sau Republica Moldova, cum stă la capitolul tehnologizare și digitalizare în comparație cu vecinii noștri, Ucraina și România? În programul de data trecută eu m-am dat cu părerea că noi suntem o țară și un popor care suntem foarte repede, ne dăm după lume, da? Deci clar că Ucraina și România, având suprafețe mai mari, dând voie și la fermieri de peste hotare să se implice în agricultură, au avansat, deci ei au ajuns departe cu inovațiile, dar noi nu rămânem în urmă și suntem la jumătate de pas. Dar cred că asta azi. Mâine noi putem să mergem într-un pas. Sau putem fi cu un pas înainte. Depinde de numărul specialiștilor IT care ar fi la noi în Republică, fiindcă de dânsi depinde. Da. Ce practici am putea prelua, spre exemplu, de la colegii din România sau din Ucraina la capitolul, eu știu, inovații digitale? Chiar nu știu ce ar face ei mai mult ca noi, deci la noi companiile care propun așa tipuri sau așa pachete de digitalizare deja sunt dotați foarte bine. Deci noi practic avem toate know-how-urile care sunt și peste hotare. Cumva pe picior de egalitate suntem, într-un fel sau altul. Ei poate să mai pregătiți în domeniu cu informatizare și școlarizare. Deci instituțiile de profil la dânsi activează mai bine. Am înțeles. Multe tineri din Republica Moldova se duc și fac studii în România, în domeniul agricol. Nu departe este Iașu și în alte orașe a României, deci ei stau un pic mai bine și ține de specialiști în agricultură. Asta nu îmi lipsește. Asta chiar îmi lipsește. Și aici în trecut nu era așa. Noi am avut specialiști în destul. Anume perioada care agricultura la noi era un pic mai lentă, nu era în dinamică, deci au dispărut specialiștii. Astăzi, când au apărut inovațiile, se merită chiar de propus la tineret, totuși se uită în direcția agricolă, fiindcă și să-și concentreze cumva. Ori ei continue ca business propriu, ori ei sunt angajați într-o companie care au inovațiile. Deci, indiferent, asta ar fi un câștig pentru dânsi. Da. Digitalizarea agriculturii la ora actuală este o necesitate sau este, haideți să spunem, un know-how și o inovație care trebuie implementată și să fim în rând cu toată lumea? Nu este o modă sau nu este vorba că să fim în rând cu toată lumea. Totuși, orice om care face un business, el calculează și vede unde poate scoate profitul. Totuși, e o necesitate ca noi să ne ridicăm rentabilitatea la hectar sau rentabilitatea în business-ul agricol. Este o necesitate. Am înțeles. Și un ultim mesaj pentru cei care vor pentru tinerii care, iată, vor să-și inițieze o afacere și din start cumva să o îmbrace în formă digitală, să aibă, eu știu, mai multă ușurință, mai multă, nu neapărat ușurință, dar mai multă monitorizare și procesul ăsta să fie mult mai calitativ de muncă. Tinerii, eu cred că sunt două tabere de tinerii care se pregătesc ca angajați pentru unele companii mari care sunt în domeniul agriculturii sau în distribuție și consultanță, sunt tineri care sunt copii a fermierilor, deci indiferent ei trebuie să lucreze asupra lor, eu repet, digitalizarea asta e
nu știu, o inovație care ar trebui să le dea lor scopul în viață. Deci ei vor să ajungă undeva, da? Prima, ca specialist crescut, dezvoltat și cu un preț, care poate să ducă să lucreze în orice colț al lumii, fiindcă dacă tu știi inovații, știi digitalizarea, tu ești de neprețuit unde nu s-ar duce în domeniul agricol. Cei care sunt ficiorii de viitorii fermieri, adică ficiorii actuale fermieri, asta e nivelul lor, ridicarea lor ca profesioniști în domeniu, fiindcă ei trebuie să continue mai departe business-ul. Corect, să treacă cumva la o altă etapă. Da, să treacă la o altă etapă și unii și alții să știe că a fi specialist în domeniu e foarte important. Trebuie să cunoască tot ce petrecere în agricultură, să-și dea interesul și lucreze asupra lor. Iată, pe această notă foarte optimistă și a fi specialist este foarte important în orice domeniu. Terminăm discuția noastră. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru toate explicațiile și vă mai așteptăm cu drag și cu alte ocazii. Cu plăcere. Numai bine, doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru că ne-ați urmărit. Noi ne revedem data viitoare. Toate bune! Acest material este realizat cu susținerea financiară a Uniunii Europene în cadrul programului UE Măsuri de promovare a încrederei implementat de PNUD. Opiniile expuse aici nu reflectă în niciun caz poziția oficială a UE și PNUD.